Bineînțeles că nu va suna mai bine un motor electric de Tesla decât un V10 de Lamborghini. Dar nu-mi permit Lamborghini-ăla, nici să-l cumpăr, nici să-l întrețin. Ca să nu mai spun de impozite. Poate e în ADN-ul nostru, poate așa suntem construiți. O avem în gene treaba asta, să ne adaptăm mai greu la nou. Câteodată poate e rău, dar e răul cunoscut și ne e frică de absolut tot ce e nou. Liniștea asta acum 20 de ani o întâlneai într-o mașină de rangul lui Bentley Rolls-Royce, o mașină care costa foarte, foarte mulți bani. Iarăși performanța unei mașini electrice, vorbim de Tesla, dar sunt unele mult mai performante, unele mai puțin performante, dar nu contează mult. Dar o performanță dintre asta aveai acum 20 de ani într-un Ferrari F360 Modena, să spun, care iarăși costa foarte mult. Și nu le aveai ambele, și confortul și sportivitatea în aceeași mașină. Ei, uite, acum am ajuns în ziua de astăzi, avem într-o mașină dintre astea. Salutare, prieteni, bun găsit la un nou material Tesla Holic Out of Spec. Începem. Păi dacă la situația actuală aplicăm o psihologie inversă, avem următorul scenariu. Într-un univers paralel unde există doar mașini electrice și încă nu s-a inventat motorul cu ardere internă, și evoluția a ajuns fix în punctul în care suntem noi acum. Și marea problemă a umanității de acolo este faptul că timpii de încărcare a unei mașini electrice durează destul de mult, sunt foarte mari timpii și încă nu au trecut de range anxiety. Ei, și atunci un hoț de acolo, că lumea nu-i perfectă, au și ei hoți, vin și ne fură nouă toată tehnologia motorului cu ardere internă. Și o duc la ei și le-o prezintă în felul următor. Uite, am inventat o nouă tehnologie, un nou motor, nu o să mai avem problema aia cum statul l-a încărcat 20 de minute, 15 minute, jumătate de oră și nu vom mai avea nici range anxiety. Și hai și explicăm cum e. Și atunci începe. Păi, în spate ai un rezervor mare cu un lichid inflamabil, ăla este combustibil în loc de baterie. Păi da, spuneam de astea că e posibil să ia foc, alea nu ia foc. Și alea cum funcționează? Lichidul ăla merge prin niște țevi până în față la motor și acolo ai o explozie continuu explodează ceva. Motorul este compus undeva la 90% mai multe piese decât la motorul nostru, adică să înțelegi, în motorul ăla mai ai încă două piese care seamănă foarte mult cu motorul nostru electric, adică ai odată alternator, odată electromotor. Adică tu știi cât de simplu este un alternator și un electromotor, dar cam pe principiul ăla funcționează mașina cu motor electric. Și asta îl face mai puternic? Nu, este mai slab, mai silențios? Nu, că are vibrații. O pot încărca acasă? Nu, trebuie să mergi la benzinărie, ăla trebuie extras din pământ, trebuie făcut prin niște rafinării. Și măcar iese mai ieftin? Nu. Da, este mai simplu ca și metodă? Nu, este mai complex, este și mai puțin eficient motor electric la noi, fiind undeva la 80-90% eficiență, iar motorul termic undeva la 25%, restul e pierdere căldură și mai face și fum. Și în afară de motorul ăsta mai sunt complicații, mai este altă piesă? Păi da, mai este cutia de viteze, că acolo ai un ambreiaj cu niște pinioane. Și este mai silențioasă? Nu, că dacă arde trebuie să dea și fum și face și zgomot. Și da, tot ca la astea, așa, nu ai mentenanță, nu ai nimic de făcut. Nu, ai de schimbat uleiuri, lichide, curele, roticele, filtre. Dar iese mai ieftin decât asta? Nu. Credeți că în situația aia s-ar inventa motorul ăsta cu combustie internă? Și atunci avantajele care sunt? Deci vă întreb pe voi, care sunt avantajele? Mai ieftin? Nu. Mai puternic? Nu. Mai silențios? Nu. Deci ai două avantaje: o încarci foarte repede, o alimentezi foarte repede la benzinărie, iar pe asta poți să o alimentezi noaptea acasă, sau cât mănânci la un restaurant, sau cât ai intrat într-un magazin și ai făcut cumpărături. Mulți care ezită se gândesc la lucrul ăsta: ce fac la drum lung, unde o încarc, cum fac? Când toată viața sau când majoritatea timpului tu îl petreci undeva în jurul casei, drumurile lungi fiind foarte rare. Acum depinde pentru fiecare ce înseamnă drum lung, fiecare le vede în felul lui. Și mai este avantajul că nu ai range anxiety. Ăla e de ce nu ai? Că dacă îi să luăm o mașină electrică de 400 de cai, posibil să aibă același range, dacă nu mai mare, decât o mașină cu motor termic de 400 de cai. Fiindcă la mașina electrică de 400 de cai poți merge economic și consumă foarte puțin.
la aia cu motor termic de 400 de cai, oricum mai merge, tot mult consum. Sau ești un tip de ăla cum am fost eu, care a ținut la mașinile lui și întotdeauna am evitat, dacă trebuie să mă duc până la un supermarket care este la 1 kilometru, să pornesc mașina. Am zis că nu are rost să pornesc mașina pentru 1 kilometru, fiindcă o pornesc ca să o opresc imediat. Cu asta nu ai nicio problemă. Sau este foarte frig afară și ai plecat. Ai pornit, mașina cu motor termic se încălzește într-un fel și apoi ai plecat. Și trebuie să mergi ușor, să fii atent, să nu îi dai ture, fiindcă o strici. Asta în cazul în care, repet, ești genul de om care ține la mașini. Aici nu mai ai problema asta. Te-ai urcat și ai dat. Iarăși am fost în Italia, în Dolomiți, în pasul Stelvio, acum vreo 4 ani, cu Alfa Brera. Vă spun pe cuvânt, am simțit cum sus mașina nu mai trăgea așa ok. Aerul este mult mai rar. Electrica merge și pe lună, nu-i trebuie aer ca să meargă. Poți trece cu ea prin apă. Sunt o grămadă de clipuri pe internet, n-am să fac testul ăsta, că chiar nu sunt chiar așa nebun să demonstrez eu toate cu mașina mea. Dar motorul ăsta nu ia apă. Dacă toate sunt capsulate bine acolo, n-ai să ai probleme. Și un EV este mai sigură decât un motor termic din punct de vedere dinamic. La orice EV bateria este jos, centrul de greutate este mult mai bine poziționat. S-a cam dus era motoarelor boxer pe mașini convenționale. Dar dacă vorbim de Porsche și, nu știu, Subaru dacă mai făceau. Deci din punctul ăsta de vedere, mult mai safe un EV. Chiar și SUV-urile. Cea mai des întâlnită scuză este nu mi-au electrică pentru că mă încurcă la drum lung sau un concediu. Și acum vă întreb și eu pe voi ce înseamnă pentru voi drum lung. Că un drum de București de la Iași de 400 km poate fi pentru unii lung, pentru alții să nu fie lung. Pentru mine cam asta este cel mai lung drum pe care îl fac. Dar dau exemplu mașina asta. Dacă o încarc 90% în Iași și plec la București, ajung fără probleme, fără să încarc pe drum. Dar vorbim de un drum de 6 ore plus. Chiar în 6 ore nu oprești deloc? Adică eu am făcut drumul ăsta, puteam să merg fără să opresc și tot am oprit. Și dacă tot am oprit, am și încărcat. Am povestea pe undeva pe aici. Am să las linkul în descriere. Deci dacă o mașină, dacă tu alegi, orice mașină ai alege, dacă mașina aia este capabilă să facă 300 de km cu bateria, e fix ce trebuie. 300 de km îi faci în 4 ore maxim, dar nu cred că reușești. La noi în țară, în condițiile de drum care le avem noi, nu vorbim doar de autostradă. Deci nu trebuie să te iei după ăia care nu au. Mai gândește la un lucru, din toți ăștia care și-au luat, câți au renunțat la ele? Eu nu zic că nu-ar fi, dar câți, care este procentajul? Câți au avut electrică și au zis că nu mai îmi trebuie, vreau înapoi la benzină? Și nu vorbesc că aveau bani de Lamborghini și au luat Spring și au zis că nu le place. Nu, vorbesc de mașini similare. Câți au renunțat la ele? Ăla cu concediu, că te duci odată în Grecia pe an sau de 2 ori pe an, ești în concediu, nu ai nicio grabă. Da, într-adevăr, poate este un inconvenient să stai pe la încărcat, cu toate că nu e chiar cum crezi, sau bătăi de cap să cauți stații de încărcare. Dar pentru ideea asta, gândirea nu este tocmai bună. La o mașină cu costuri relativ apropiate la achiziție, ai costuri semnificativ mai mici de deplasare cu un EV și semnificativ mai mici la întreținere, fiindcă aici nu ai ce întreținere să ai. Da? Cel puțin la Tesla, tu ai de schimbat doar filtrul de aer care îi recomandă să-l schimbi la 10.000 sau 15.000. Din punctul meu de vedere ar trebui schimbat de 2 ori pe an. Sau dacă decizi să-l schimbi doar o dată pe an, schimbă-l la sfârșit de toamnă sau în toamnă, când începe să schimbe vremea, fiindcă îți va face probleme. Odată nu mai face față, fiindcă este îmbuxit și va consuma mai mult, ventilatoarele vor munci mai greu și 2, îți vor aburi geamurile mai repede. Plus mirosul, îl simți mirosul în mașină, cu siguranță. Pe ideea că poate o dată pe an te duci să dormi cu cort undeva și e mai bine în autorulotă, mergi cu autorulotă tot anul.
Și nu e ok. Adică tu sacrifici confortul zilnic pentru că o dată pe an îți este mai bine. Și crede-mă că nu e chiar așa. Și nu e chiar cum vorbește lumea. Bine, și mai sunt și eu alți care nu mi-au electrică fiindcă nu-mi place, dar nu s-au urcat în viața lor, habar nu am despre ce este vorba. Trageți voi concluziile, poate a fost lung clipul, poate a fost plictisitor, dar eu consider că așa trebuie pus problema. Și cam asta trebuie făcut când îți iei o mașină nouă. Aoleu, mamă, ce rău e aici. Dacă cumva doriți să achiziționați o Tesla nouă, întotdeauna este bine să folosiți un link de referral, fiindcă acesta vă poate aduce discount. Dacă tu ai comandat o mașină Tesla fără link de referral, ăla e prețul de acolo. Dacă ai pus un link de referral, în funcție de perioada în care cumperi mașina, pot fi anumite discounturi și pot folosi linkul meu și eu primesc niște puncte pe care le pot transforma în kilometri, în accesorii, în altceva. Am să las linkul meu de referral undeva pe aici sau chiar și în descriere, îl puteți folosi dacă doriți să achiziționați un model de Tesla. Bineînțeles, asta în cazul în care nu aveți un apropiat și vreți să-l ajutați pe el. Iar dacă sunteți hateri, puteți să nu folosiți link de-a naibii să nu câștige ăla nimic, dar nici voi nu câștigați nimic. Dar hateri cu Tesla mai rar, că nu cred. Și repet, vorbesc de Tesla fiindcă Tesla am. Sunt convins că sunt și alte mașini mai faine, mai luxoase, mai... Aici am considerat eu că trebuie să mă încadrez eu. Raport, performanță, preț, economie, design, aici m-am încadrat eu. Aici m-am regăsit eu, în mașina asta.